Mă numesc Băcișor Marius Iulian și sunt administrator la SC Andreea Forest SRL, societate care se ocupă cu exploatarea materialului lemnos din pădure. Și am prins și un proiect pe măsura 1, 2, 3, prin care am un proiect în valoare de aproape 800.000 de euro, prin care vrem să luăm utilaje pentru valorificarea produselor forestiere. Motivul principal, deci pentru informare, să primim cât mai multe informații pentru dezvoltarea afacerii și să mai putem prinde și alte informații. Ce proiecte s-ar mai putea face? Sunt foarte bune, foarte interesante, foarte informative, afli foarte multe, deci alții care nu știu nici nu pot să dea seama ce poți să afli într-un asemenea seminar. E foarte important, da. Am aflat multe informații, chiar încă idei noi care se pot dezvolta.